invitat Cristian Gog. Vineri seara, vineri sau sâmbătă? Vineri seara a fost invitată la TED, la Cluj. TEDx, da. Așa, unde a avut o prestație. Eu sper să te văd pe TED-ul mare. Și eu sper să ajung, da, nu știu, nu m-am gândit așa departe deocamdată. O să repetăm ce am vorbit mai devreme, pentru că suntem live și știu că te urmăresc, pentru că ai suficienți admiratori pe internet și ești o prezență activă pe internet. Să ne spui experiența de vineri seara. Cât de tare te-a impresionat? Foarte tare, foarte tare. Vă spuneam și mai devreme, consider că viața cuiva se împarte în două. Înainte de participarea la un asemenea eveniment și după. Pentru că e imposibil să nu rămâi marcat, să nu pleci cu o idee, cu un gând, cu ceva, cu un plan, cu orice, să nu rămâi motivat de către cei de acolo, și atât de speakeri, cât și de oameni din sală. E imposibil să nu. A fost Adi Hădean, care a avut un speech fantastic. Domnul Săvoaie, care la fel te marchează. Domnul Radu Preda, care e imposibil să nu. O să apară înregistrările și cred că toată lumea o să poată să vadă cam despre ce a fost vorba acolo și probabil că o să-și dorească să meargă la următoarea ediție, să fie prezenți în sală. Cel mai tare te-a impresionat domnul Săvoaie? Domnul Săvoaie, da. Da, probabil și pentru faptul că povestea lui de viață e altfel față de oricărei alte persoane care poți să o întâlnești. E altfel, e impresionant și e mult prea mult să poți să sintetizezi în câteva cuvinte. Trebuie să-l auzi. Tot și felul în care 18 minute? Da, cam asta e regula dată de către TED. Un speech la TED trebuie să se încadreze în cele 18 minute. Au fost și care au avut și care au depășit, cum am fost și eu și alții, dar și care au ales să termine mai repede, cum a fost Adi Hădean. El a sintetizat atât de bine toată experiența lui și a transmis atât de bine mesajul publicului, încât n-a avut nevoie de mai mult timp. Ce ți-a plăcut atât de mult la Adi Hădean? În primul rând, e un om care e la fel și când e în fața camerelor de vedere, și când e în fața la 100 de oameni, și când ești în paralel, în particular tu cu el. E același om. Asta spune multe despre el. Da. Da, și niciodată nu se ascunde. Exact, și niciodată nu se ascunde sau nu vrea să fie altcineva. E Adi Hădean, așa cum o știe toată lumea. Cum e la el pe blog, așa vorbește și cu tine, în particular. Noi ne-am mai întâlnit cu alte câteva ocazii și tot timpul mi-am dat seama că e o persoană la care, dacă pleci puțin urechea și stai să asculți ce are de spus, mai mult ca sigur înveți ceva din ce zice, aproape orice ar zice. E un om pe care îl respect foarte mult. Tu ești diferit? Tu, cel care ești la calculator pe blog? Cel care sunt la... Sau tu, cel sub camera de luat vederi, pentru că contact cu camera ai avut și înainte de tele. Da, eu sunt puțin diferit pe scenă. Aici sunt eu, la mine pe blog sunt eu, în viața de zi cu zi când sunt eu, dacă mă întâlnesc cu cineva sunt eu. Dar pe scenă nu pot să fiu eu, trebuie să fiu altul. Nu că aș vrea neapărat sau că îmi face plăcere și deși aici am încercat să nu exagerez foarte mult, să nu dau prea multă viață acelui personaj de pe scenă, încerc totuși să fiu eu, dar trebuie să fiu puțin diferit atât cât să câștig acel respect din partea celor din fața mea ca să pot să influențez. E o regulă nescrisă. Dacă vrei să-l influențezi pe cineva, trebuie să fii autoritar în fața lui și nu poți decât dacă ești puțin superior. Puțin. Eu n-am vrut să fiu mult superior pentru că e o chestie și toate experimentele. Da, de data asta, da. Nu au fost persoane sceptice care să... Ba da, oriunde sunt persoane sceptice, dar eu sper că s-au convins tot. Și aici, toată prezența mea la TEDx, n-aș fi vrut să fie doar pentru a arăta ce fac eu. Și sper că nu a fost cazul. Vreau ca cei care au fost acolo și care m-au văzut să extragă ceea ce cred că li se potrivește din prestația mea, concluzii, ceea ce am spus la final, orice, să rămână cu ceva. Să fii și orator. Da, deși nu stă în caracter, le-am îmbinat cele două, prestația mea și cu un mesaj care să... Acum, în fiecare efect a fost ceva care să permită să fie extras o concluzie, o ceva. Eu Care sper să fie lucrul ăsta. Altfel?
Tot la fel. Tot la fel. Faci aceleași lucruri ca fac aceleași lucruri. Câteva luni? Da, fac aceleași lucruri. Mai bine, adică merge mai bine sau e la fel? La fel. La fel. La fel și cu jobul și cu criza nu se simte la tine de niciun fel? N-aș putea spune, nu. Acum, nu e ca și anul... Ca cu 2 ani. Ca și acum 2 ani, exact. Ca și în 2008. 2009 încă nu e referință, da? Nu e ca și 2008, dar e ok. Nu pot spune că sunt nemulțumit. Ar fi păcat. Ce se întâmplă dacă o să devii vedetă? Dacă, grație TED-ului mare, care te preia și... Eu nu vreau să devin vedetă. Păi, spuneai că este o viață înainte de TED și o viață după TED. Da, dar asta nu neapărat prin faptul că te cunoaște lumea, că ai fost prezent acolo. Nu. Prin faptul că îți schimbi puțin viziunea la TED, la o conferință de genul ăsta, pentru că despre asta e vorba, de a schimba idei. Acolo întâlnești atât de mulți oameni cu atât de multe experiențe și atât de multe idei, încât e imposibil să nu extragi ceva care să schimbe viața ulterior. Știi că eu nu știam, când am stabilit ca numele emisiunii să fie Negustorul de idei, nu știam de existența TED-ului. Cred că am aflat tot prin intermediul tău. Da. Eu cel puțin. Dar crezi că este o piață pentru schimbul acesta de idei? Evident. Eu m-am gândit la fel. Deci, posibilitățile sunt mai reduse, dar pe aceeași idee a fost gândită. Sunt oameni care au idei și idei care trebuie cunoscute și transmise mai departe. Exact. Acum e mai greu că le transmitem pe televiziune. Cine se uită bine, lumea este mai comodă și preferă sintezele, preferă să aibă și scriptul, ceea ce încă n-am reușit. Știi foarte bine că e mult mai interesant dacă pui și un script sau măcar o sinteză, că lumea n-are timp să stea câte o jumătate de oră. Exact. Dar crezi că este o piață în România pentru schimbul acesta de idei? Va prinde? Pentru că asta la american prinde foarte bine. Da, la american prinde foarte bine. Păi ce pot să spun? Acum, cel puțin pe plan local în Cluj, a fost ediția a doua a TEDx. Urmează în primăvară să fie cea de-a treia ediție. Cred eu că va prinde. Cel la puțin prima de asta. Nu. N-ai fost în sală? Nu am fost în sală pentru că... Da, n-am fost în sală pentru și îmi pare foarte rău pentru că speakerii de la prima ediție, într-adevăr, dacă se vede lista de speakeri care au fost prezenți atunci, îmi pare rău. Pot să zic doar. Crezi că se va crea o comunitate? Crezi că cei care au trecut în TED prima tură au devenit spectatori în tura a doua? Se coagulează? Mai mult ca sigur sunt o parte. Tot ce pot să spun e că vreau și sper să se creeze o comunitate pe așa ceva, pentru că ar fi ceva într-adevăr fantastic. Deja ar apărea alte posibilități. În momentul în care mai mulți oameni lucrează într-un grup și toți își pun ideile, alea multe care le avem fiecare, da, cred că se poate face în primul rând mai mult pentru Cluj, pentru zonă. Mai mult ca sigur. Eu am chiar începutul prestației mele, acum nu vreau să vă spun dinainte, nu o să vă spun foarte multe, se referea la faptul că uneori, eu m-am referit personal la mine, dar majoritatea suntem niște constipați mental. Pentru că majoritatea dintre noi avem atât de multe idei mărețe, dar puține dintre ele reușesc să iasă la suprafață. Și cam despre asta e vorba. Dacă că este o inhibiție în a comunica ideile. De ce? Nu știu, n-aș putea să spun exact motivul. De teama că te consideră... Nu cred. Nu neapărat de a comunica, ci de a reuși din acele multe idei care le avem... Adică exact. Te jenezi că ideea ta s-ar putea să fie primită, nu că n-ar fi bună, că vorbind despre idei poți să-ți imaginezi orice, poți să-i dai drumul la orice. Zic eu, dacă este un brainstorming adevărat, dai drumul la toate. Și eu, din experiența mea, mai lungă decât a ta, da, evident. Noi făceam brainstorming la sfârșitul anilor 70. Bineînțeles, tot pe presă, dar nu începeam să scriem nimic, să facem nimic, să găsim nume, până nu scoteam cafeaua, țigările și vodka, iertăciune celor mai mici.
Da, cam asta erau stimulii care erau folosiți. Și cam cât timp dura la vremea aceea, o ședință de brainstorming? Eu eram referință, pentru că profesorul era la grupa de externe, presa de externe, am făcut specializare de 4 ani și până nu vedea că nu sunt botoasă, deci eu eram botoasa de la Cluj, se întâmpla în București, și întrebarea finală era întotdeauna, botoasa de la Cluj cum e? Dacă eu eram relaxată, dacă mi era schimbată expresia feței, așa, începeam să trecem la lucru. Începeam să scoatem hârtiile, să notăm fiecare ideile, propunerile, titlurile, alea, cum să facem să fie mai interesant, mai atrăgător. Dar exista și dura cam o jumătate de oră de regulă dura. Și atunci erau foarte multe bancuri care dezinhibau iarăși, care favorizau crearea unei atmosfere. Dar asta era și lumea nu se jena. Iar cei care ne-au învățat, evident că veneau din Statele Unite, după ce au predat acolo, și spuneau, nu vă temeți de niciun fel de, indiferent că este o tâmpenie. Exact. Dă-i drumul, pentru că după 10 tâmpenii vine și o idee bună. Cernem dintre ele care sunt bune, le alegem, le uităm pe celelalte și e bine, dar la noi nu prea văd lumea să se joace cu ideile. Nu, asta e marea problemă și asta încerc și eu să fac, ca să zic așa, și am mai cunoscut o persoană care face lucrul ăsta, am cunoscut-o mai mult la TED acum, dar o știam dinainte și am mai avut ocazia să ne întâlnim. Dar pot să zic că am început să o cunosc acum. Asta e ideea, la noi oamenii mari nu se uită să se joace. Dacă noi încă ne-am jucat, am reușit să facem mult mai multe. În viață noi uităm. E teama de penibil, teama de sancțiunea, de reacția celuilalt, pentru că foarte lesne vine lumea și spune, ăla este nebun. Ăla a spus o prostie și nu te iartă și aduce aminte la nesfârșit, deși regula jocului este dai drumul la orice și reții ce-i bun, pentru că asta e regula de bază. Exact. A zis, legat de nebunie, cer scuze că nu mi-aduc aminte, a zis cineva, știu că era francez, și a zis următorul lucru. Dacă un artist poate să coloreze cerul în ce culoare vrea el, pentru că e artist, noi, oamenii normali, trebuie să-l facem neapărat albastru, că altfel ceilalți din jurul nostru ne consideră nebuni. Nu, cred că te-ai exprimat greșit sau s-a exprimat greșit. Deci noi trebuie să-l facem neapărat albastru, pentru că altfel ceilalți din jurul nostru ne consideră nebuni. Din păcate, noi îl facem albastru, cam așa ar veni interpretarea, nu? Că suntem atât de stupizi. Trebuie să-l facem albastru ca să nu fim considerați nebuni. Da, dar trebuie pus undeva, din păcate. Pentru asta că e situația. A renunța să îți imaginezi lucrurile, a renunța la proiecții, a te duce vedem pe politic unde se ajunge. Toată lumea frământă același aluat în diverse moduri. Cât încă mai este ceva din el. Nu decât de TVA, de cotă unică, de acorduri internaționale. Aștept o idee care să poată să tragă tot poporul înainte. Mai mult ca sigur, există și persoana care are acea idee, doar că nu ascultă nimeni. Nu se va naște niciodată un proiect pentru România, nu se va naște niciodată din TVA-ul mărit sau scăzut, din cota unică mărită sau scăzută și din toate prostiile pe care le emană politicienii. Evident. Singurul politician pe care l-am auzit și a avut curajul să spună fără să se teamă, a fost un armean, Varojan Pambucean, care a și spus înainte cu vreo 10 zile că România nu va intra în spațiul Schengen. Asta era de așteptat, adică sincer eu nu mă așteptam A fost singurul politician lucid care a spus din timp, pentru că este o mare prostie să stai până vezi că o iei în față. Te lovește măciuca în cap. Dom'le, așteaptă-te și la varianta că nu. El a spus chiar că nu. Dar la noi să dai alternativa, să dai cealaltă idee, toată lumea se uită cu suspiciune, cu rezerve. Ce vrea ăsta? Adică cum te opui tu, și se mai interpretează că nu vrea. Dacă ești realist, spune, ăsta nu vrea să intrăm în spațiul Schengen. Ceea ce este cea mai mare prostie. Și cam așa era în eu am renunțat, cel 20 și ceva de ani. Eu am renunțat. Dar dacă tu spui că se va naște o gândire liberă,
Ar trebui să fie, adică ea există deja, doar că trebuie să se nască și comunitatea în care să poți să împărtășești cu ceilalți fără alte rețineri și fără alte interese. Pentru că aici apare și o altă problemă. Interesul celor care au o idee și vor sau nu vor să o dea mai departe. La momentul de față, conferințele astea TEDx, exact despre asta e vorba. Cei care merg să-și împărtășească ideile acolo nu au niciun interes. E pe voluntariat, am uitat să te întreb. Da. Adică nu te plătește nimeni. Cel puțin pe mine nu. Așa, am înțeles că nici pe alții și nici afară nu sunt plătiți. Și nu poți să fii corupt în consecință. Deci, dacă nu este un ban și nu... Să fii corupt în sensul de a promova... În sensul că vine cineva și spune promovează ideea mea, că nu, pentru că, dar nu strict, că nu ești în categoria celor care pot să tragă lucrurile într-o anumită direcție. Pentru că la noi se pervertesc toate. Da, să sperăm că va rămâne așa. Adică mai mult ca sigur va rămâne, pentru că altfel dacă nu va fi suspendată licența pentru România. Performanți în a schimba lucrurile în rău. Da, eu nu cred că nu există și un organism care să verifice aceste conferințe și modul lor de desfășurare și eventual dacă ceva nu e conform, automat se suspendă. Nu mă refeream la modul general, că la modul general, evident. Orice lucru bine făcut afară și preluat de români ajunge să fie compromis. Da. Prin felul în care știm noi să-l facem sau îl interpretăm. Caracteristic nou. Că am ajuns iarăși în zona politică. Nu te mai interesează politica? Nu mă interesează și în ultima perioadă nu... Și dacă... Nu mă interesează. Nu, dacă găsesc ceva, doar ceva care se aplică direct. Am mai căutat în urmă cu o săptămână am căutat ceva știre când erau ora știrilor legate de ordonanța 50, pentru că mă interesa asta în mod direct. Atât, în rest vreau nu mai... de ordonanța 50. Nu știu deocamdată. De asta, nu mai te-ai săturat de... M-am săturat și de asta și sincer nu cred că nu are relevanță, pentru că va mai dura încă multe luni până se va ajunge la un rezultat. Tu ești vizat direct de ordonanța 50. Da, doar că nu sunt în acea categorie care să fie foarte afectat de către ea. Sunt vizat, dar nu sunt foarte afectat pentru că, cel puțin pentru perioada în care eu am solicitat creditul la bancă, sunt unul dintre cei care au luat creditul în euro. La banca la care eu am creditul, cred că suntem două persoane care eu am reușit să le identific în Cluj, care avem creditul în euro. Suntem foarte mulți cu credite în euro în Cluj. Bine, la banca la care am luat eu și în acea perioadă. Nu la banca ta, dar suntem foarte mulți. În schimb, în proporție de 90 ceva, o proporție covârșitoare, au creditul în franci. Cei care au creditul în franci s-au ars rău de tot. Deci, la banca la care eu am luat creditul, vă spun, 90 și ceva franci elvețieni, da. Adică cred că nici nu mai sunt, că francul francez nu mai e, că e euro și franci elvețieni, deși a fost bună bucată de timp, francul elvețian a fost un credit extrem de atrăgător. Da, și era prezentat ca atare. Dacă directori de bănci au zis, ia-ți-mă credit în franci elvețieni, că dacă francul fluctuează înseamnă că Elveția are probleme. Da. Eu discutam cu cineva cunoscător și bine, n-am de gând să iau credit. Mi-am spus că aș fi în stare să investesc în moneda chinezilor, în yuan. Să știți că, da, ar fi o investiție bună. Eu mă gândeam la cine are bani, pentru că acolo este o luptă pe viață și pe moarte să se aprecieze moneda. Și este promisiunea. Și va ajunge să va aprecia, mai mult ca sigur. S-au angajat oficial că o vor aprecia, dar nu pe măsura dorită nu ritmul dorit de americani care vor o apreciere galopantă și chinezii au zis mai încetișor, că ne scad exporturile. Și nu s-au înțeles la Seul, ai văzut. Nu, am văzut că nu. A fost G20. Păi nu, că tu erai pe scenă. Probabil. Te pregăteai de intrare pe scenă. A fost reuniunea G20 și nu s-au înțeles pe monede. În consecință, războiul acela al monedelor între dolarul american și yuan merge înainte spre paguba noastră, care oricum nu avem de câștigat, pentru că noi, orice s-ar întâmpla, orice situație, noi în continuu pierdem. Trebuie să eu cel puțin m-am resemnat cu gândul ăsta. Oricine, orice ar face, noi pierdem. Americanii acuză pe chinezi că țin devalorizat yuanul. Ok. Da, ei la rândul lor
cresc riscul inflaționism, injectând 600 de miliarde de dolari în economia americană. Trași la rotativă de Fed fără niciun fel de jenă. Și cel puțin războiul giganților în care victimele sunt colaterale. Noi ăștia mai mici. Da. Dar ți-ar plăcea un credit în Ioan. Probabil. Nu, o tezaurizare, nu un credit, dar periculos. Da. Da, acum să cumperi Ioani, nu știu cât de liberă este piața. Nu știu, sincer. Păi, eu știu că mi-a venit la un moment dat în gând să mă duc afară din țară și să solicit un credit la o bancă din afara țării în condițiile de la ei și da. Ar fi, adică de ce să am un DAE de 7% când pot să am un DAE de 3,5% și o dobândă de 2,9%? Au făcut. Sunt clujeni care și-au luat credite din Austria, din Germania. E adevărat că sunt cei care lucrau în companii internaționale. Asta e care... Dar mai dificil. Credit de afară și dobânda foarte avantajoasă, mult mai rezonabil. Vedem, era vorba la un moment dat că o bancă care nu e prezentă pe piața din România ar avea intenția să intre pe piață ca să ia doar pe cei care sunt nemulțumiți și afectați direct de ordonanța asta 50 și să facă refinanțare. Exact, și să facă refinanțare în grup. Ar fi o mișcare inteligentă. Da. Dar cât sunt de toți nemulțumiți declarați de ordonanța 50? Sunt destul de mulți, adică de exemplu, sunt câteva mii. Și eu sunt afectată, dar nu sunt înrolată în lupta împotriva băncilor. Sunt câteva mii. Banca Națională având, cât mai e ea națională, având cei mai mulți. Banca Națională și mai sunt încă câteva nume. Prefer să nu le spun numele, că nu merită niciunul. Da, am înțeles că s-au extrapolat lucrurile, adică și băncile erau foarte hotărâte să nu cedeze mai nimic. Au profitat și de partizanatul BNR-ului. Dar am înțeles că s-a exagerat și din partea... Și din partea femeiului. Nu, din partea celor care aveau credite. Acum depinde ce înțelegem. Nu pot să-mi dau seama ce înseamnă exagerare, având în vedere că între fiecare client de bancă și bancă există o relație contractuală. Acele clauze din contract, din moment ce nu le cunoaștem, nu putem spune că el a exagerat sau că banca a exagerat. În cazul meu știu că banca a exagerat. Mie mi se pare cea mai mare porcărie, dar nu numai la bănci, la toate sau la cele mai multe companii mari. Te duci, indiferent, iei un telefon de ăsta pe cartelă, iei o cartelă pe 3 luni și primești un telefon. A fost o ofertă de curând. Nu. Trebuie să scoți buletinul și să semnezi vreo 7 ture de hârtii, pe care evident că nu stai să le citești, mai ales dacă nu ai ochelarii la tine. Și te trezești că cine știe ce porcărie ai semnat acolo și îți vine ăla după 2 luni și spune, da, știți, mai trebuie să mai stați încă 18 luni ca să beneficiați, dacă nu aveți o penalitate care e cât 10 telefoane, știi? Așa este. Și cam așa era și dincolo, deși acolo ar fi trebuit să se schimbe. Dom'le, prevederi puține pe un contract. Da. Se poate fiecare om să meargă cu avocatul, să mai plătească un avocat ca să ia un credit, să-i spună că la articolul 230 din acel contract, la litera F, este scris cu o literă infect de mică, un paragraf care este în defavoarea contractantului. Chiar dacă era o situație similară la noi în România, la vremea la care eu am accesat creditul respectiv, nu era posibilă pentru că contractul între tine și bancă nu era un contract comercial, deși ăsta e rolul lui. În termenul de specialitate, avocații numesc contract de adeziune. Adică te duceai la bancă, fie că erai tu și înțelegeai ce scrie în contract sau nu, fie că erai cu un avocat. Eu am fost când am semnat contractul cu constructorul pentru apartamentul care l-am achiziționat, am avut nevoie de avocat la bancă, nu m-am dus cu avocat. Dacă vrei bine, dacă nu, te poftea afară. Deci tu nu aveai nicio șansă să modifici oricare din acele clauze din contract, chiar dacă nu-ți conveneau. Așa era, pentru că legislația de la vremea respectivă le permitea să facă lucrul ăsta. Dar tu când ai luat creditul? În 2008 ianuarie. Nu foarte de mult timp. Deși... Probabil că deja în 2008 erau mai rezervate. Da, eu am văzut un contract, adică știu contractul meu și am văzut un contract... Se știa deja că începe criza,
criza financiară. Dar nu ăsta era motivul și nu se știa, că am fost chiar în ianuarie, 2008 ianuarie, când a fost, adică în 2007 toamnă a fost, cred că perioada cu cea mai mare creștere a creditelor, a numărului de credite solicitate la bănci, în toamnă, și primăvara lui 2008. Chiar dacă se știa, chiar dacă nu se știa, e vorba de o solicitare care eu o fac, am dreptul să o fac ca cetățean acestei țări, pot să fac dovadă dacă îmi permit lucrul ăla cu adeverințele de salariul respective, care e problema? Atunci, dacă nu vrei să-mi dai, scrie mare pe ușă, nu dă jos afișul ăla cu ofertă, super ofertă, așa, și scrie că nu dăm credite. Nu? Nu știu acum cum este, dar pe vremuri, când eram eu tânără, în Anglia, BBC-ul care avea inspectori pe care îi trimitea pe teren ca să vadă dacă sunt valide promisiunile din spoturile publicitare. Da, câte erau, nu știu, între timp s-a schimbat, dacă s-ar face lucrul ăsta, publicitate, nu de la. Dar, în mod normal, cineva ar trebui să controleze dacă ceea ce spune compania X sau banca X care își promovează un produs este conform cu realitatea. În realitate, cel puțin tot felul de la noi, da, haideți să presupunem prin absurd că ar exista de mâine să schimbă toată legislația în România și toată legislația pune în avantaj consumatorul, există organe care să reglementeze și să stea să vadă să nu cumva cineva să încalce legea, nu rezolvă nimic, pentru că e vorba de mentalitatea românului. Părerea mea. Adică degeaba există acele legi, pentru că va trebui ca cineva să le și aplice, va trebui ca cineva să se zbată ca ele să fie aplicate, pentru că există legi și în România și în ziua de astăzi, dar nu sunt aplicate. România sunt prea multe legi. Este o suprareglementare înspăimântătoare. Și taxe, și impozite, și orice e prea mult în România. Și ordonanțe de urgență cu drumul care n-au o hemoragie așa de legi și de... Știu că trebuie să se pornească lumea, să reacționeze. Da. E foarte dificil că sunt oameni simpli care nu înțeleg. Sunt oameni care nu-și cunosc propriul interes. Dar minte să-i pui să vadă un contract foarte stufos în termeni... Aveți dreptate, într-adevăr, deci ar trebui să... Nu înțelege, exact. E logic, nu înțelege. Aveți dreptate, așa se întâmplă și cu internetul, așa se întâmplă și cu alte servicii. Eu recunosc cu mare umilință că nu sunt în stare să citesc, să descifrez factura de la gaz. Niciodată n-am priceput ce e acolo pe rândurile acelea de și eu, prima factură la care m-am uitat pe ea, m-am uitat vreo 5 minute să înțeleg ce și unde. Nu prea, sincer. Am înțeles, dar prea puțin. Și eu nu înțeleg ce serviciu plătesc. Și știu că la un moment dat s-a făcut o transformare din metri cubi în kilowatts. Nu, kilo... Energie, nu știu ceva. Ceva. Cine ne ajută? Nu știe nimeni. De la gaz. S-a făcut ceva la un moment dat. Din cantitate de metri, cum s-a echivalat în altceva. Energie sau în randament sau nu știu. În fine, oricum, da. Nu e pentru noi. Dar suntem oameni totuși care au făcut cel puțin o școală, cel puțin o licență. Da, dar scopul acelor factori nu sunt ca noi să înțelegem. Exact. Scopul e altul, nu să le înțelegem noi. Bun, dar atunci ar trebui stabilit. Acolo ar trebui să înceapă protecția consumatorului. Nu? Dom'le, comunicarea, fă o revoluție în comunicare. Da, pe protecția consumatorului, în primul rând, ar trebui să... în termeni atât de simpli încât să-l înțeleagă consumatorul, cel care cumpără. Cum a fost la un moment dat că toate etichetele străine nu aveau nicio traducere și ar trebui să fie lege cu traducere în limba română. Și din coace trebuie să fie tradus termenul acela tehnic, super calificat și imposibil de înțeles, trebuie tradus în așa fel încât consumatorul să știe pe ce dă banii. Da. Da. Uite că așa am ajuns la o atitudine civică. Eu vreau să am plecat de la una și astăzi nu ne faci nicio demonstrație. Nu lăsăm pe altă dată. Așa, mentalism, rămâi cu mentalismul. Între timp, te-ai hotărât, rămâi în România, pleci? Încă nu sunt hotărât, dar probabil că voi rămâne. Vreau să fac prea multe aici, ca să zic că plec și... Am și eu planuri ca oricine altcineva.
Vrei să faci numai pe care parte vrei să faci? Pe partea de mentalism? Da. Da? Da. Și nu vreau să ajung vedetă, cum discutam la început, de Tedu Mare. Și eu nu vreau să fiu vedetă. Nu am nevoie de asta. Nu m-ar ajuta. Nu cred că m-ar ajuta. Nu. Vreau să fiu cum am fost până acum și... Eu cred că te-ar ajuta, da? Nu, pentru că pe lângă acele beneficii, să le spunem așa, între ghilimele, apar și alte, tot între ghilimele, neplăceri. Și nu. În momentul în care ai o familie, în momentul în care îți dorești un copil și vrei să stai liniștit, nu cred că e loc să fii vedetă. Cine se teme de apă, mănâncă pește. Da. Da, acum, ce pot să zic? În atâția ani consider că am reușit cât de cât să stau departe de... Chiar dacă au mai apărut pe aici pe acolo articole în ziar referitor la prestații, la orice, e inevitabil. Dar, atâta timp cât nu eu sunt cel care cere asta, eu cred că e ok. Pentru că să recunoaștem, toți cei care sunt vedete la noi în România vor să fie vedete în ruptul capului. Și e logic. Fac orice ca să apară. Scandaluri numai ca să ajungă vedete. Să se vorbească despre ei, nu să ajungă vedete. Deci eu cred că deocamdată stau bine. În moment ce nu-mi doresc, nu prea cred că am șanse să... La noi noțiunea de vedete este atât de compromisă încât, nu știu, cine ar mai aspira la ea. Da. Grație OTV-ului, nu m-am mai uitat de foarte multă vreme, dar am înțeles că sunt niște vedete. Se lansează. Și acum sunt luate de televiziunile mari, am înțeles că... Evident, păi e un proces normal. E un generator de vedete OTV-ul pentru... Exact, trebuie să fie cineva care tot timpul aruncă în piață o nouă vedetă, ultima modă, pentru că orice vedetă are și ea. E ca și orice produs. Trece prin cele 4 faze. Ajunge la faza de vârf, lapte de mulți. Bine, da. Și apoi ulterior cade. E logic. Trebuie să apară altcineva ca să se păstreze ratingul, să se păstreze... să te intereseze, nu știu, viața personală, nu știu, cărei mahalagioaice, care se ceartă cu soacră sau cu bărbatul. Pentru noi, da, dar sunt persoane pentru care e foarte important lucrul ăsta. Efectiv, nu o să înțelegem niciodată oricare dintre noi care e acel motiv pentru care e interesat. Dar se pare că în România sunt destui care... Pentru că ăla îl înțelege, îl asimilează. Deci se ceartă soacra cu nora sau soțul cu soția de care divorțează, e ok, ni se poate întâmpla oricăruia, toată lumea cu ochii pe ei. Spuneai de comunități la un moment dat. Da. Și spuneai că viitorul este al comunităților. Da, ești idealist? Cred, nu știu. Eu am spus ce mi-aș dori, pentru că în momentul un om poate să schimbe multe lucruri, dar o comunitate de mai mulți oameni cu aceleași idei poate să facă mult mai multe. Asemănătoare, aceleași idei. Da, evident. Cred că se va ajunge acolo. Să luăm exemplu acele grupuri formate în situații în care, să zicem, cineva a fost celebru cazul lui Daniel Răduță pe internet, nu știu dacă ați auzit sau nu. Un tip care a suferit de leucemie. Cel puțin pentru mine, în momentul în care am văzut mobilizarea din domeniul online-ului, a fost ceva fantastic. Era imposibil să nu rămâi marcat de așa ceva. În momentul în care vedeai câtă lume s-a implicat, de la ce s-a plecat și unde s-a ajuns, și datorită celor care s-au implicat în acea cauză, Daniel și-a făcut operațiile care trebuia să le facă la niște costuri foarte mari în afara țării, foarte mari pentru o singură persoană. În momentul în care vorbim de mai mulți, deja... Da, trebuie să intri în lumea asta virtuală. Nu neapărat. Ca să intri într-o comunitate. Crezi că o persoană foarte inteligentă, cu foarte multe calități, care nu are blog, care nu intră pe forumuri, care nu este pe Facebook, pe High Five, pe Twitter, pe așa, are șanse să beneficieze de avantajele comunităților online? Da. N-aș vrea să dau un exemplu greșit, să mă înșel. Nu știu dacă are sau nu are blog personal. E chiar un caz recent și e chiar din zonă, de la noi. Este un tip, Zolti,
nu știu exact comuna, despre care a scris, cei din online mai mult ca sigur știu, Groparu. Groparu e un blogger din Cluj. A reușit să mobilizeze câțiva oameni, să adune câțiva bani și să izoleze casa respectivului. Băiatul e în scaun cu rotile. Nu cred că el a avut prietenii care să facă lucrul ăsta. L-a observat cineva. În situația de față, cred că Radu, cred că Groparu. Nu poți să rămâi indiferent în momentul în care vezi povestea unui om care, într-adevăr, cum vă spuneam de povestea domnului Iasăvoaie, care pe mine m-a impresionat, îți dorești să faci ceva, nu poți să treci indiferent, să treci pe lângă el și să nu faci absolut nimic și să zici, da, e un om care l-am cunoscut și gata, eu îmi continui mai departe și îmi văd de viața mea. Sunt situații de genul ăsta care efectiv nu te lasă să faci asta și atunci îți dorești să faci ceva și faci orice crezi tu că poți să ajuți. Fie donezi 10 lei, fie... Ce au comunitățile astea în care s-au dovedit a fi virtuoase când e vorba să ajute oamenii să pună mâna de la mână și să reușească să ajungă la un final? Ce șanse au să devină mari și să intre, să influențeze ceea ce trebuie să influențeze? Că trebuie să influențezi politicul, trebuie să influențezi decidentul, conducătorul. Asta nu știu dacă neapărat și-a propus cineva să facă lucrul ăsta sau dacă își va propune, dacă va ști să controleze, pentru că va trebui să aibă niște capacități în primul rând de conducător, cel care... Da, să zicem, la nivel de comună sau la nivel de cartier, la nivel de oraș, că nu mă refer neapărat că nu o să influențeze blogării Palatul Cotroceni. Deși, să zicem că nu e exclus. Eu știu că l-au influențat cât de cât. Nu acei blogări care, de bună credință pe care îi cunoaștem noi. Ceilalți. Acolo e un joc de propagandă mai degrabă în care sunt postați și pro și se neutralizează unii pe ceilalți, nu? Pentru că cum apare ceva scris cu vână de CTP sau de alții, apar postacii de serviciu care distrug sau, în cazul altor doamne și domni, pune o banalitate și încep să curgă laudele. Ceea ce este jenant de linie. Nu știu dacă... Ăștia nu sunt blogări adevărați, nu sunt... Da, evident. Și nici nu poți să-i oprești. Eu de-aia spuneam că e foarte ușor de pervertit în România orice. Eu recunosc, sunt puține bloguri care le citesc, care mă bine dispun sau de la care am ceva de învățat. Sunt câteva, majoritatea sunt din zona noastră și încă 2-3 din București. Fiecare are o poveste de spus. Dacă reușește să o transmită cu succes celor care îl citesc, da. Eu, de exemplu, nici nu am timp, nici nu am înclinație spre a scrie. Am destul de multe ori o dificultate în a exprima ceva, adică editez un text de 3 ore înainte să-l public pe blog. Altcineva îl scrie odată, îi dă publish și la revedere, drum bun. Și e un text reușit. În cazul meu nu. Văd lucrul ăsta, nu-mi doresc nu mi-am dorit niciodată să fiu blogger, nu mă consider blogger. Sunt doar o persoană care își înșiră 2-3 rânduri, cei 2-3 idei care trec prin minte sau ceva ce îi place, ceva ce găsesc, dau mai departe și asta e ideea de a da mai departe, de a împărți cu ceilalți. În situația în care o cauză te marchează și crezi că merită să te implici, încă nu e format o comunitate, e un grup de oameni care au acea intenție de a ajuta, de a face ceva, dar se poate ajunge la o comunitate care, deocamdată comunitățile la noi în România sunt văzute ca și grupuri pe rețele sociale care, sincer, eu nu prea vreau să fac parte din anumite comunități. Consider că e pierdere de timp. Dacă am un scop de la început, da. Dacă nu... Deci, speranțe curând că lumea blogărilor și comunitățile de pe internet vor duce la schimbarea... Sunt atât de mulți oameni care pot să facă lucrul ăsta dintre cei prezenți în online. Consider că e doar puțin timp până când cineva realizează asta și evident după aia o să fie și alții care... Va trebui unul să iasă în față și ulterior după aia ceilalți ca și urmează orice trend. Da, unul, că așa la nivel național,
scară națională, comunitățile sunt împărțite și acolo. Că o parte sunt de pe online, da. O parte sunt cu unii, cealaltă parte sunt cu ceilalți. Sau sunt împotrivă, nu sunt cu ceilalți. Da? Da. Și se neutralizează unul pe celălalt. Ca să faci o comunitate trebuie să fie o bază de trebuie să aibă o idee comună, să ignori pe ceilalți. Și să fie împărtășită. Exact. Și tu să mergi mai departe pe ce ți-ai propus. Și să fie acțiune. Pentru că degeaba ești pe... Bun, banii adun pe internet, mai faci o petiție online, dar dacă nu ești în lumea reală, dacă nu ești în stradă, dacă nu ești în piață... Exact despre asta, de exemplu, sau ăsta a fost sloganul conferinței TEDx din toamna asta, de la Cluj. Inspiring Action. Asta s-a dorit, să inspire la acțiune. Acum rămâne de văzut câți vor acționa în urma... Da, indiferent cum definim acea acțiune, pentru că poate fi definită, depinde. Fie personal, dacă ai un proiect al tău, fie la nivel de comunitate. Mie mi se pare că oamenii care au idei și care au ceva de spus, la modul real, că idei valoroase, nu Așa. exteriorizăm toate tâmpenile, se cenzurează, preferă să stea în celula lor, da și nu, depinde. Să nu se expună ridicolului, să nu se expună criticilor, să nu se expună discuțiilor. Activismul lipsește. Scria Alina Mungiu și scria foarte bine. N-am învățat. Adică ea a tras atenția asupra lui Păunescu, care a fost un poet angajat. Nediscutând alte lucruri. Da. Și cât de important este ca, deși și OTV-ul, Dan Diaconescu a folosit aceeași rețetă. Dom'le, ești ca mine, ne plac tâmpenile, ne uităm la nu știu ce vrăjitoare de Ildico sau așa, dar împărtășim avem niște gusturi comune. Și atunci se creează cum OTV are comunitate. Da, și o comunitate mare. Da. Și Dan Diaconescu, acum vreo 2 ani, când mă mai uitam, acum nu mai apuc să mă uit, spunea foarte clar că are un vis să OTV-zeze România. Dar în OTV este o comunitate. E de discutat ce calitate are acea comunitate. Evident, dar să știți că dacă își dorește lucrul ăsta foarte mult, aproape că ar putea să facă. Nu știu cât de confortabil te simți tu când spui că comunitatea OTV... Nu sunt confortabil, nu, sunt realist, nu are importanță confortul. Mai urmează să le facă bloguri, să-și facă lideri de opinie și să... Sunt deja și lideri de opinie. Sunt. Încerc să fiu realist, încerc să văd realitatea exact așa cum este ea. Vorba celor de la, cine era, Mafia. Așa, pe vremea când ascultam și eu muzică și când am fost DJ. Există și acei lideri de opinie, există posibilitatea, dacă își dorește să... Orice om în lumea asta poate să facă tot ceea ce își dorește. Ăsta e principiul pe care eu mă ghidez în viață. Dacă îți dorești ceva de ajuns de mult, îl vei obține. Dacă Dan Diaconescu își propune să OTV-zeze România, tare mi-e frică că va reuși. Sper să nu, dar fiind realist, da. Și după părerile și concepțiile mele personale, da. Cred. Și tu revii la vechea ta idee că e suficient să-ți dorești, să vrei un lucru, ca să-l obții. Da. Nu că e suficient, că trebuie, e primordial, că ulterior de acolo mai trebuie să acționezi, nu poți să-ți dorești să câștigi la loto și dacă nu pui niciun bilet, n-ai cum să câștigi, e logic. Oricât de mult ai dori. Trebuie să faci ceva. Atenție, eu sunt foarte sceptică. Da, și eu sunt. Eu sunt un sceptic convins, da. Așa, voi face, vreau să ajung acolo, programăm, facem planul de bătaie, acționăm în consecință. În România se întâmplă că pică toate așa, succesiv. Pentru că tu vrei să faci un lucru, celălalt n-are timp, celălalt nu-i serios, celălalt nu ăla. Sau ai o discuție, îți vei găsi oamenii care semnezi un contract, așa, și la un moment dat te trezești că ăla te lasă cu ochii în soare. Am întâlnit și eu oameni de genul ăsta, foarte mulți. Foarte mulți, da, și ți se duce și entuziasmul în același timp, nu doar proiectul. Nu, la mine entuziasmul este alimentat de altceva. Este o lege a compensației. De câte ori mă întâlnesc cu o persoană neserioasă, nu că eu aș fi etalonul de seriozitate, da, încerc. Așa. Sau dacă nu pot, măcar îi spun, îmi pare rău, sunt o nesimțită, dar anulăm înțelegerea, sau
nu pot să o onorez, dar de câte ori mi se întâmplă să dau peste astfel de oameni, în compensație, viața, întâmplarea, că la urmă fiecare zi este o întâmplare, scoate în cale alte persoane care trebuie să fie și au toate motivele să fie prețuite, sunt onorabile și sunt de bun simț. Și atunci asta întotdeauna este, știu că întotdeauna lângă o mare decepție, îmi vine la pachet decepția, îmi vine la pachet cu o speranță. Cu speranță, da. Da, asta este o experiență, adică nu pot să spun că e o regulă. Că... Probabil că ar trebui, nu știu, probabil că ar trebui să existe asta deja m-am obișnuit să o aștept. Și de câte ori mi se întâmplă ceva rău, spun trebuie să vină și ceva bun. Precum și viceversa este valabil. Da. Asta este experiența mea. De aceea nu pot să cred în ceea ce spui tu, că e suficient să-ți dorești. Păi inițial e suficient să-ți dorești, e primordial, ca să zic așa, să-ți dorești și trebuie să faci lucrul ăsta, pentru că altfel nu poți merge mai departe. Dar ulterior, exact cum spuneam, oricât de mult ai dori să câștigi la loto, dacă nu-ți cumperi un bilet, n-ai cum să câștigi. E imposibil să câștigi dacă nu-ți vei cumpăra un bilet, deci va trebui să faci ceva. Da, e și foarte posibil să cumperi toată viața bilete, să nu câștigi niciodată. Depinde cât de mult îți dorești. Nu știu. Da. Iarăși, nici nu vreau să câștig la loto, dar nici nu joc, așa că îți pierdută pentru cei cu jocurile de noroc. Dar sunt persoane care joacă o singură dată și câștigă și alții care joacă toată viața și nu câștigă. Și atunci teoria ta nu prea ține. Da, ține, dar e prea mult, prea lungă ca să... O logică minimă este și în ceea ce spun eu. Da, sunt total de acord. Dar depinde cum definim acea dorință, cât de mult să-ți dorești sau cum să-ți dorești, pentru că totul se rezumă la asta. Și unul poate să-și dorească atât de mult să câștige la loto, încât să își ducă tot salariul și să trăiască cu apă și cu pâine. Nu la asta mă refeream. Și nu e obligatoriu să câștige. Poate să cumpere un singur bilet și poate să câștige. Corect. Aceeași persoană. Da, dacă își dorește de ajuns de mult. Da, deja deci intrăm... tu că mintea omului poate să schimbe lucrurile. Da. Asta face parte deja din da, nu e... ta. Apropo, mentalismul este o profesie la tine sau cum o tratezi? A fost un hobby. Pasiune, da, care a devenit profesie, ca să zic așa. Da. Fac și asta pe lângă jobul care l-am în vânzări. Vânzările merg. Da. Tot online. Online, prin telefon. În ultima perioadă nu prea m-am ocupat de partea de vânzare la firma la care lucrez. Da. Deci nu pleci din România, ești tentat să rămâi aici, nu de dragul vânzărilor, ci de dragul mentalismului. Nu neapărat nici de dragul mentalismului, că mentalismul în România nu e foarte cunoscut, deci nu să fac cunoscut sau să fac... Nu, am eu alte... Consider că pot să fac mai multe decât până acum aici și ar trebui să le fac. Și de politică nu te mai interesezi. Și de bănci încep să nu te mai interesezi la fel. Mi-am dat seama și a fost cineva care m-a ajutat să-mi dau seama de lucrul ăsta. Unul dintre avocații cu care am discutat. Că nu se justifică oricât de iritat ai fi, ca să zicem așa, de toată situația asta, nu se justifică în situația unui proces să stai 2 ani, 3 ani de zile cât va dura procesul și seara tu să n-ai altceva de făcut când te pui în pat lângă soție decât să discuți de procesul cu băncile. Da. E traumatizant să ai un proces, că ți aduce aminte de ai și altceva de făcut în viața asta. Te gândești, nu, dacă ce domne câștig, oricum câștig, nu acum, ci peste un an nu sau 2, dar faptul că n-ai certitudinea că câștigi, aceea te omoară. Nu sigur. Eu am mai avut experiențe de genul ăsta și eram foarte sigur că o să câștig. Și de regulă când ești mai sigur atunci pierzi. Justiția în România, ca și celelalte domenii, încă mai lasă de dorit câteodată. Asta era uimirea mea. De ce ai rămâne în România? Ce motiv ai să rămâi? Nu știu. Nu am ceva deocamdată care să mă țină 100%, dar nici ceva care să mă atragă să plec dincolo, atât de mult încât să zic gata, plec. Am înțeles, ne mai întâlnim.
Următoarea dată, că mi-ai promis, Așa. o să vii cu o mică demonstrație. N-ai venit. Ok. Va trebui să-ți asigur, să schimbăm studioul, să mergem în altă parte, să-ți asigur public. Nu ce ai făcut la te, că nu am pretenții de genul ăsta. Dar măcar, odată când ești într-un club așa, să vedem, să vadă și publicul nostru, care este diferit. Ok. Da? Mulțumesc că ai venit. Vă mulțumesc și eu. Mulțumesc celor ce s-au uitat. La revedere!